ce mi-am luat la magazinul de chinezi, uitați-și pe Darius. Eu mă duc în seara asta acolo. că nu am ce face acasă. O să vă arăt ce mi-am cumpărat când o să ajung acasă. Vă țin la curent. Și am ajuns acasă, deci mi-am luat așa supă de asta, nu știu cum se cheamă. Și cu de-astea sunt foarte, foarte picante și niște de-astea. Am pus să încălzească apa pentru paste. Și acum punem asta la microunde. Acum degustăm și asta. Și le-am făcut așa, da? Și acum el gustă asta, supa. Eu gust din astea. E foarte bun din astea, mi-mi plac. Văd că sunt cam gumoase. E cam gumoase, dar e bune. Acum gustăm de aici. Strâu, miroase atât de rău. E foarte bună, recomandăm cu cea mai mare neîncredere. Miroase a strâu. Da, deci scuzați pe Darius, este puțin mai recalcitrant. Da. Dar mi-mi plac astea. Hai, bun. Hai, vă pupăm.